semifinalele Cupei, meciul dintre Vaslui și Rapid s-a decis la penalti. Bineînțeles, nu s-a ajuns la lovitură de partajare, dar numai așa s-a putut de acolo, în meciul care nu a venit prea multe ocazii clare. Prima posibilitate de gol a venit mult după jumătatea primei repede, când Iero Belo nu a reușit să trimite în poartă după fața primită de la Wesley. Rapid a fost periculoasă abia pe finalul reprizei. Mai întâi Herea a avut o pătrundere inspirată. I-a pasat lui Grigorie, de targeta a fost foarte portalul. Nici Sultu și nici Grigorie nu au reușit mai mult ca șutul central lui Duarte. Repega doar nu a adus ocazii mai clare, însă inspirația lui Duarte a fost decisivă. Rapidistul a forțat contactul cu portarul Vaslui la o pătrundere în careu și a reușit să scoată penaltii. Herea a scris pentru victoria Rapidului. Cum a primit cel mai frumos pătrund de cealaltă intermetrul din Pința! de la Vaslui, care l-au încercat mai serios Adria pe finalul meciului. Adrian Gărciu a trimis prea slab dintr-o poziție care putea fi decisivă. Pința lui tati! Și la pătrunderea lui Raul Costin blocat de Rapidului. Ține-i pința lui tati! Ține-i pința lui tati! Ține! Tu? Pința lui tati! Dinamo și Gaz Metan joacă în această seară în direct la Sport.ro de la ora 20 în cealaltă semifinală a Cupei. Fashion. Celălalt meci, Bayern a bătut-o pe Marseille 2-0, 99%. Una dintre semifinale va fi Bayern-Real. S-a întors pe echipe, s-au întors și scandalurile la Steaua. Fanistele promit că îl vor primi caniat pe Stoichiță la fiecare meci. Sădină Oloroiu, Sofia, cerut suporterii lui Becali. It's fashion time, de asta. Ești hoață, știi ce hoață ești? Când mă vedeți telefonul ăsta, nu mai mișcă. Nu era așa. Din play-stop, ai să vină cu ele.